Salutare, dragi prieteni! Astăzi este 9 mai. În Europa, 9 mai înseamnă Ziua Europei. O să participăm și noi astăzi la o manifestare de 9 mai în Oradea, alături de alți oameni cu simțire civică din țară, de la București, de la Cluj, de la Timișoara, de la Brașov, de la Sibiu, de peste tot de unde se fac aceste manifestații sau manifestări pentru susținerea apartenenței noastre la Uniunea Europeană, pentru că aici am ajuns. Iar dacă 7 din 10 români consideră că apartenența României la Uniunea Europeană a adus beneficii României, 5 din 10 români sunt tentați să voteze cu George Simion și cu Călin Georgescu. Acest cuplu ideologic, totalitarist, căruia în momentul de față îi se opun Nicu Șordan și Ilie Bolojan, că de partea cealaltă, așa să vă imaginați că dacă vine unul ca Simion, îl pune-o și declarat omul, că îl pune pe Georgescu, pe Călin Georgescu premier, iar Nicu Șordan îl pune pe Ilie Bolojan. Deci despre aceste lucruri este vorba. Să nu avem niciun dubiu că suntem într-un moment de răscruce, foarte mare răscruce, ori la bal, ori la spital. Ce înseamnă la bal? Va fi o criză economică, va fi o restricții, tot felul de constrângeri economice, dar nu vom ajunge la faliment. Pentru că, dacă alegem varianta cealaltă, pe George Simion și Călin Georgescu, ne vom prăbuși economic. A spus-o și BNR-ul, au spus-o și foarte mulți analiști economici, între care Iancu Guda, o spun și mulți politicieni. Diferența mare dintre Bolojan și Călin Georgescu, că de fapt când votăm pe Nicușor, votăm pe Bolojan, este că poate să facă reformă și aici este tot în momentul de față și partea plăcută a lucrurilor, pentru că scăpăm cât de cât de lipsa reformei din ultimii ani, pe care alianța PSD-PNL, UDMR a menținut-o, lipsa de performanță, lipsa de reformă, și acum suntem obligați să facem reformă, dar putem să ne și salvăm economic. Pe de cealaltă parte, vom suferi foarte mult dacă vom alege cu extremiștii. Ce mai înseamnă 9 mai? 9 mai mai înseamnă o paradă care va avea loc astăzi la Moscova, paradă la care armata chineză va defila alături de armata rusă în Piața Roșie și, bineînțeles, Rusia nu s-a abținut și a amenințat din nou Kievul cu lovituri cu rachete Oreșnic dacă au îndrăzneala să atace Rusia. Nu știu ce se va întâmpla, sunt foarte curios, o să încerc să vă țin la curent dacă ceva între timp se întâmplă, dar eu cred că ucrainenii sunt foarte, foarte îndreptățiți să lovească Rusia în acest moment cu drone, cu rachete, cu ce pot ei să lovească, să nu permită paradei de la Moscova să se desfășoare în bune condiții. De ce? Pentru că dacă parada de la Moscova va fi un succes pentru Putin și pentru celălalt comunist Xi Jinping, fratele Xi, atunci nu va fi bine pentru Europa și pentru lumea occidentală, lumea liberă în general. Dar să nu ne lungim, trecem la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, care sunt: liderul chinez susține poziția lui Putin privind războiul împotriva Ucrainei. Putin și Xi Jinping semnează un acord pentru aprofundarea parteneriatului strategic dintre Rusia și China.
Candidatul român la președinție, adică George Simion, cere Ucrainei despăgubiri pentru ajutorul acordat. Foarte, foarte mare rușine când citesc asemenea articole. Ucraina trimite războiul înapoi Rusiei exact la timp pentru ziua victoriei. Hai să vedem dacă se va întâmpla așa. Liderul chinez Xi Jinping susține poziția lui Putin privind războiul împotriva Ucrainei. Ia auzi, măi. Ăsta se prezenta ca și un mare pacifist, acest domn, și era o speranță și pentru Europa că va pune capăt războiului în Ucraina. Se pare că este și acesta un putinist, un bolșevic. Ce altceva ar putea să fie? În timpul unei vizite la Moscova pe 8 mai, adică ieri, președintele chinez a declarat sprijinul pentru Rusia. L-a numit pe Putin un aliat în construirea unei noi ordini mondiale și a reafirmat poziția comună cu privire la războiul împotriva Ucrainei. Noua ordine mondială înseamnă revizionism, inclusiv revizionism chinezesc. Revizionismul chinez care vrea Taiwanul, ca să nu aveți niciun dubiu. Într-o declarație comună emisă după discuții, liderii Chinei și Rusiei au menționat că conflictul din Ucraina poate fi rezolvat doar prin abordarea cauzelor sale profunde. Această formulare repetă în mod clar mesajele cheie ale propagandei rusești pe care Kremlinul le folosește pentru a justifica izbucnirea unui război la scară largă, în special amenințarea extinderii NATO. Discriminarea vorbitorilor de limbă rusă. Dracu îi discriminează pe vorbitorii de limbă rusă. Precum și oprimarea limbii, culturii și mass media ruse din Ucraina. Participarea lui Xi, precum și declarația comună care aliniază poziția Chinei cu viziunea Rusiei asupra conflictului, îi oferă lui Putin un sprijin important pe fondul presiunilor din partea Statelor Unite de a pune capăt războiului. Și a mai spus că Rusia și China ar trebui să fie adevărați prieteni de oțel căliți prin sute de încercări. Eu zic că și Europa ar trebui să introducă taxe, dar așa mai cu cap, nu dintr-o dată, așa, pe China. Și să începem să ne producem noi lucrurile noastre, să nu ne mai bazăm pe China, pentru că Statele Unite ale Americii, ați văzut, eu nu cred că o să dea înapoi. În orice caz au greșit că au procedat așa brusc și abrupt și vor suferi foarte mult populația din Statele Unite ale Americii. Noi, europenii, vom putea vedea din acest exemplu și vom putea să ne pliem altfel dacă vom reuși să fim inteligenți și să ne aducem suveraniști la putere, care, bineînțeles, se vor alia cu acești criminali și acești tirani, dictatori. Îl vedeți pe Simion altfel decât un tiran, un dictator? L-ați văzut foarte bine că este prietenul tuturor clanurilor din România. În plus și Putin au promis să consolideze coordonarea în toate domeniile, în special în cel militar, și să se opună cu fermitate cursului Washingtonului de dublă izolare a Chinei și Rusiei. Liderii și-au exprimat de asemenea intenția de a supraveghea personal domeniile cheie de cooperare și de realizare a creșterii volumelor comerțului și investițiilor până în 2030. Le doresc la ruși și la chinezi să vândă și să facă business doar între ei. Amin. Putin și Xi semnează un acord pentru aprofundarea parteneriatului strategic dintre Rusia și China. O știre care ne îngrijorează. De ce? Pentru că în Europa există un război în Ucraina. Aceștia au semnat joi, 8 mai, un acord pentru aprofundarea parteneriatului strategic cuprinzător dintre cele două țări. Semnarea a avut loc la Kremlin. În discursul său de după discuțiile cu Xi, Putin a declarat că relațiile ruso-chineze sunt autosuficiente și că ambele țări vor continua să crească ponderea monedelor naționale utilizate în decontările reciproce. Asta în dauna dolarului american. Xi și Putin s-au întâlnit de 10 de ori și au semnat un parteneriat fără frontiere în februarie 2022, cu mai puțin timp de 3 săptămâni înainte ca Putin să-și trimită trupele în Ucraina.
China este cel mai mare partener comercial al Rusiei și a oferit sprijin economic Moscovei, care a ajutat-o să facă față sancțiunilor occidentale. Da, și acest lucru, cu petrolul rusesc, acești chinezi produc bunuri de larg consum și le vând la proștii din Europa și din Statele Unite ale Americii. Sper să ne trezim și să nu mai cumpărăm așa multe produse din China și sper să ne trezim să ajungem la situația în care să ne producem singuri lucrurile, dar să nu facem o debandadă economică, nu așa dintr-o dată, ci calculat și în timp. Candidatul român la președinție cere Ucrainei despăgubiri pentru ajutorul acordat. Uitați-vă la omul ăsta. Uitați-vă ce fățău, ce meclă și ce comportament are. L-am văzut și ieri, cum susținea clanurile interlopilor Pian din București, când a fost întrebat de Nicu Șordan, de Pian și de clanuri, cum se întâlnește, de ce este prieten cu ei. Păi ăsta este prietenul clanurilor. Liderul AUR, George Simion, care a câștigat primul tur al alegerilor prezidențiale din România, cere Ucrainei să compenseze ajutorul acordat de țara sa, adică de noi, de români. Simion a spus că poziția sa față de războiul de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei este neutralitate, nu escaladare și nu furnizare de arme, ci aderarea la politica lui Trump. Deci niciun dubiu că acest om este un om al Rusiei, care face jocurile Rusiei în acest moment, să nu avem niciun dubiu. Oameni buni, fiți foarte atenți ce votați pe 18 mai. Tot o să vă spun lucrurile astea până o să ne săturăm de ele, să le auzim, să ne intre bine la toți în cap. Și aici este un articol, o să vi-l urc în comentarii pentru că m-am murgit deja foarte mult. Dacă Ucraina va ataca Rusia în timpul paradei, astăzi este de văzut, un lucru foarte important de aflat și îl vom relata. Și acum trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă s-au întâmplat lucruri în ultimele 24 de ore. Vedem că încă, pe data de 9, nu au fost publicate hărțile, așa că hărțile de ieri rămân valabile și astăzi și nu o să mai intrăm în detalii, doar o să aruncăm un ochi să vedem dacă s-au modificat lucruri în zona Kurskului. Nu, așa cum se pare, ucrainenii dețin aceleași teritorii în viziunea analiștilor de la Deep State. Acum mergem la evaluarea campaniei ofensive rusești pe 8 mai. În viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri, Kremlinul continuă să se folosească de mitul rusesc al celui de-al doilea război mondial, înainte de sărbătoarea Zilei Victoriei, din 9 mai a Rusiei, pentru a stabili condițiile informaționale care să justifice un război prelungit în Ucraina și o viitoare agresiune împotriva NATO în fața societății ruse. Belousov a identificat în mod explicit reformele militare rusești la scară largă ca pregătiri pentru un viitor conflict cu NATO, în timp ce președintele Consiliului de Securitate rus, Dmitry Medvedev, amenință țările europene care susțin Ucraina. Rusia a susținut că a implementat armistițiul unilateral de ziua victoriei pe 8 mai și a acuzat Ucraina de încălcări ale armistițiului, chiar dacă Ucraina nu a fost de acord oficial și public cu armistițiul Rusiei. Oficialii ucraineni continuă să sublinieze disponibilitatea Ucrainei de a implementa armistițiul de 30 de zile dorit de președintele american Trump. Și trecem la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului. Aici avem harta Tetkino, da? Unde se vede că ucrainenii au reușit să ocupe un teritoriu la sud de Tetkino, în Rusia, în regiunea Kursk. Sumă, Belgorod, Lugansk, Kupiansk, Svatove Kremina, aici este Donetsk, Toretsk, Pokrovsk,
Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Cei care doriți să vedeți mai mult din hărți, aveți linkul în comentarii și puteți vedea și detaliile desfășurării fronturilor, pentru că analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului le prezintă detaliat, descriu mișcările de fronturi și, după părerea mea, sunt cei mai buni și cei mai de încredere analiști care pot relata imparțial desfășurarea fronturilor din Ucraina. Așa că intrați pe linkul Institutului pentru Studiul Războiului, pe care îl găsiți în comentarii. Îl public de fiecare dată, în fiecare zi, pentru fiecare analiză a Institutului. Iar dacă ați găsit informații utile în acest material, să nu ezitați să-l distribuiți mai departe pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!